momente emoționante în comuna Gârla Mare. 90 de ani de viață, 2 copii, 4 nepoți și 4 strănepoți. Cu asta se mândrește doamna surdă Ioana. Cu mâinile încărcate de daruri, autoritățile locale, în frunte cu primarul comunei Baicu Dumitru, au venit să o celebreze oferindu-i flori, tort, dar și o diplomă cu prilejul împlinirii frumoasei vârste de 90 de ani. Cred că... Dăm o diplomă, te împlinim 90 de ani, o icoană. Hai să trăiți și vă mulțumesc. Florile și un tort. Hai, hai de deci aici. Asta e atenția din partea primăriei noastre, a Consiliului Local, că... Împreună. O doamnă cu o poveste impresionantă de viață din Mehedinți a împlinit pe data de 1 aprilie frumoasa vârstă de 90 de ani și a fost vizitată de primarul din comuna Gârla Mare, care împreună cu reprezentanții primăriei au pus la cale o adevărată surpriză. Bucuria îi se putea citi pe chip, iar emoțiile i-au umplut ochii de lacrimi de fericire. Spuneți-ne, vă rugăm, dacă vă așteptați la această surpriză. Deocamdată nu. Nu m-am așteptat, dar acum vă mulțumesc foarte mult că nici nu mă așteptam la vârsta mea să vină cu frumusețurile astea. Da. Înțeleg că vă bucură foarte mult surpriza. Foarte mult, foarte mult. Dar mie mă bucura dacă erau mai mulți. Că eu nu mă sunt așa. Că să știi că la mine în casă cine a venit, nu știu cum să spun, așa am fost pe pământul ăsta eu. Doamna Ioana, femeia care a atins vârsta de 90 de ani, a trecut prin cel de-al doilea război mondial și epoca comunistă, iar timpurile pe care le trăim astăzi îi trezesc amintiri de mult uitate. Contextul ăsta al războiului. Da. Înțeleg că dumneavoastră ați trecut prin niște perioade dificile. Da, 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 da. Cum era în acea vreme? A fost rău. A fost rău. Eu am avut un văr. Nu eram nici eu chiar mare așa în timpul războiului, dar tot am fost. Adică și când a venit regele Carol, a venit cu vaporul la Severin și în clasa a doua, gata, eu l-am înregistrat, am luat după el tot. A durat în viață greutăți foarte mari, nu ca noi, au prins războaie, deportări. Da, exact. Doamne, dacă v-ați spus... Trecerea la... La colectivizare obligatorie. La vârsta de 10 ani, eu am lucrat la fabrica de țigli. Păi, la țiglărie. Gârla Mare a fost fabrica de țigli, da. A fost IASEA. Cei 90 de ani împliniți nu sunt o povară, ba dimpotrivă, un motiv de sărbătoare și bucurie pentru viața extrem de frumoasă pe care a trăit-o până acum. Impresionați până la lacrimi, am fost curioși să aflăm dacă există un secret al longevității vieții. Spuneți-ne, vă rugăm, secretul, să ajungem și noi la această vârstă frumoasă. Foarte bun este secretul. Să fii cu minte în viață, să fii credincios, să fii muncitor, că vă arăt eu cât am muncit de la vârsta de 10 ani până la 90 de ani. Colea, când a văzut afară femeile, am 20 de trandafiri puși de mine și câte nu am făcut. Dar cum, furiși ăștia? Că nu mai mă lăsa, că spusase doctorul înainte că la vârsta mea să nu mai faci efort. Dacă eu dacă pot și nu pot să privesc cu ochii să nu fac, cum plecau ei, gata, eu luam sapa, luam. Când venea, ia uite Ionele ce făcu. Odată am fost bucurnavă cam rău. Sara și dimineața mă găsesc prin grădină cu furtunul în mână, udam. Păi ce fată nu trebuia să îngheță și mie ceapa? Zic, și cu asta am dus eu. Cu munca și cu credința și mi-a plăcut să privesc om, nu mi-a plăcut minciuna. În viața mea ordin n-am dat, dar nici mie să n-am primit. Nu știu, eu ce am făcut eu mi-am făcut singur. Doamna Ioana spune că prin muncă a ajuns la o vârstă așa de frumoasă și tot munca a menținut-o tânără și cu o stare de spirit molipsitoare. Cum reușiți dumneavoastră să vă păstrați starea asta de bine? Că văd că sunteți foarte veselă. Ei, multă lume mi-a zis treaba asta. Și când am plecat pe așa pe șușa, îmi zicea una, ai fată, dar tu n-ai nimic acasă, așa zice, ce este acasă, lași acasă. Când ai plecat pe drum, pleacă cu frunția sănină. Pentru această zi specială, copiii, nepoții și strănepoții doamnei Ioana au venit să-i ureze la mulți ani cu tot dragul. A fost felul lor prin care a vrut să-i mulțumească pentru toți acești frumoși ani în care l-a fost alături. A venit cu micul mare, cu nepoți, cu strănepoți. Sunt, cred că, 3 generații. Până în momentul de față sperăm să apucăm și 100 de ani cu muma, ca așa îi spunem noi, muma noastră dragă, e mama tuturor și a noastră nepoatelor și strănepoților și copiilor
Și bă, nu ne vine să credem că a făcut vârsta de 90 de ani și multe persoane la vârsta asta nu, poate nici nu mai există sau nu sunt suficient de lucide. Ea poate și suntem și subiectiv când vorbim de bunica noastră, dar pentru noi este cea mai bună, cea mai frumoasă, cea mai harnică, este perfectă pentru noi și vrem să o mai ținem mult timp alături de noi. Am văzut că are o stare foarte bună și la această vârstă. Cum reușiți să facă? Prin muncă. Dacă îi luăm activitatea fizică, munca, chiar și în grădină, atunci cred că n-ar mai fi așa cum este în momentul de față. Și de multe ori îi spunem că gata, mai lasă, acum doar să stai la bătrânețe, nu mai trebuie să mai faci nimic. Și ne-a zis, dacă nu voi mai face nimic, atunci să vă îngrijorați. Baicu Dumitru, primarul comunei Gârla Mare, a fost întotdeauna alături de comunitatea sa, astfel și-a dorit să fie alături de doamna Ioana, într-o zi atât de specială. Aceasta a primit flori, o icoană, un tort, dar și o diplomă de aniversare. Poate mai să gândește cineva și la bătrânii care a ajuns la o anumită vârstă frumoasă. Să știți că eu când am avut 80 ani, eu n-am știut. Mă pomenesc cu Jana, cu fata mea mare. V-ați luat cu munca de acasă, de la câmp și a trecut 80 de ani pe lângă dumneavoastră și ați ajuns la 90 acum. La 90? La 90. Eu vă doresc sănătate multă. Și eu la toată lumea. La întreaga familie. Eu așa să petrec. Văd că aveți o familie frumoasă, cu nepoței, cu strănepoți. Și nu vedem de toți. Și noi vrem să ajungem la anii dumneavoastră să vedem la fel în familie, strănepoți. Suntem la familia Surdea. Sărbătorita de azi împlinește, de fapt am împlinit ieri 90 de ani și este pentru a doua oară când sărbătorim evenimentul ăsta în Gârla Mare. Am zis să punctăm acest eveniment și nu numai pentru cele două persoane, coincidență Surdea Constanța și Surdea Ioana, la care ne aflăm azi în proprietatea dânsei, și o să ținem permanență la evenimentele astea, că am considerat nu sunt prea multe persoane care ajung la această vârstă de 90 de ani. Și pentru aceasta eu vă mulțumesc că ne onorați și o să vă invit ori de câte ori este nevoie în comuna Gârla Mare. Doamna Ioana a fost pasionată de poezie, dar și acum, la frumoasa vârstă de 90 de ani, știe să recite la perfecție strofe întregi. Câinele soldatului, rânit în războaie soldatul căzuse și în puține zile chinuit muri. E o parte de mamă care îl crescuse și care îl iubi. Singura lui avere, singurul lui tovarăș, un câine iubit, zicea lângă dânsul mare ardeție. Acum tot e gata pentru îngropare. Acum pornește, ridică trupul pe mâini de soldat și cinstea hotărâtă a celor care mor pentru împărat. În fruntea paradei câinele pornește. El aici se oprește, aici se așează. De ochii lui pică lacrimi pe pământ. Nimic nu îl va face, nimic nu îl va depărta până s-o scula. Câteodată cearcă să ridice piatra. Câteodată latră pe un călător, cuprins de durere, vino parcă zice să-mi dai ajutor. Atât doamna Ioana, cât și familia acesteia au fost extrem de încântați, atât de surpriza oferită de autoritățile locale, cât și de prezența noastră, urându-ne să-i călcăm pe urme. Echipa Mehedințiul meu îi urează doamnei Ioana la mulți ani și ne dorim să-i fim alături și la împlinirea frumoasei vârste de 100 de ani. La revedere, rămâneți cu bine! Rămâneți sănătoasă! Vă mulțumesc și să trăiți încă o dată când mie. Sărbătorim evenimentul la 100 de ani. La 100, la 100. Da. La 100. Mie îmi cu frică că vă spune ghilile mie ăsta că eu cam o am și cu politica. Da? Politica! Da. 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 Politica, vă!